Sunt Cristian Siman și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. Una din cele mai uzitate întrebări după Revoluție a fost unde-s banii lui Ceaușescu. Ceaușescu nu avea conturi în Elveția, nu avea conturi în Cipru, nu avea conturi în Panama, deci practic pe numele lui bani n-avea. Dar banii erau și cineva i-a luat. Această poveste o să o spun eu azi. Și pentru asta o să apelez la Marea Spovedanie a brokerului Fugar, volumul 1, să începem. Orice schimbare de regim sau de orânduire a creat un mediu propice apariției marilor lacomi. Cei care au reușit să profite de tranziție au fost numiți oportuniști. Prăbușirea unui sistem aduce idealuri noi, mărețe. În timp ce marea majoritate e prea preocupată să-și descopere utopicele idealuri, o categorie pseudo-elitistă va asigura mereu numărul suficient de profitori care să le exploateze idealiștilor entuziasmul și naivitatea. Orice idealist este inevitabil naiv și orb la ceea ce se întâmplă în jur. Lăcomia latentă, care zace în fiecare dintre noi, este hiperbolizată atunci când suntem ignorați de cei din jur. E suficient să ne analizăm modul în care mâncăm atunci când suntem singuri și atunci când suntem în public, mai ales când considerăm că publicul este select și educat. Educația atenuează lăcomia tocmai prin faptul că ne determină să asimilăm obiceiuri de bun simț, pe care ajungem să le respectăm din inerție. Astfel, omul este un animal de pradă, lacom prin definiție, care își atenuează poftele pe măsura educației primite. Dacă suntem însetați și intrăm singuri în casă, mulți vom bea din sticlă. Dacă la fel de însetați vom intra într-un restaurant de lux, ne vom abține și vom aștepta paharul impus de civilizație. În zilele noastre, lacomul devine mai rapace atunci când cei din jurul său sunt preocupați cu nobilele idealuri ale schimbării orânduirii. Tranzițiile reprezintă cel mai fecund mediu pentru dezvoltarea amplă a lăcomiei latente din noi. Din fericire, la fiecare tranziție, idealiștii sunt mult mai numeroși decât oportuniștii. O fericire astenică însă, deoarece cu cât tranziția se va prelungi mai mult, cu atât oportuniștii lacomi se vor instala mai bine în noua societate. Istoria ne-a dat exemple uimitoare. În Germania anilor 90, Günther Quandt și familia sa dețineau doi dintre cei mai importanți piloni ai economiei Germaniei: automobilele BMW, pe care le doriți toți și în ziua de azi, și bateriile Varta. Günther se căsătorește a doua oară cu Magda. Deși profund îndrăgostit, aceasta îl părăsește în 1929. La doar 2 ani distanță, Magda devine Frau Goebbels, viitoarea mamă eroină, emblema a propagandei naziste. Oportunist și lacom, Günther, făcând abstracție de faptul că încă o iubea pe Magda, prinde din mers trenul nazist abia instalat la putere și ajunge în câțiva ani stâlpul industriei de armament a lui Hitler. Mii de prizonieri deportați și evrei vor muri în fabricile toxice care produceau bateriile Varta. Se povestește că Günther însuși calculase speranța de viață în fabrica de baterii la maxim 14 zile și avea grijă ca lunar Goebbels să-i furnizeze înlocuitori. La Varta au murit mai mulți muncitori decât în lagărul de la Buchenwald. După capitularea Germaniei, Günther Quandt nu numai că nu a fost încarcerat ani grei ca și ceilalți industriași care l-au sprijinit pe Hitler, vezi Krupp sau cei de la IG Farben, dar a reușit să-și recupereze toate proprietățile, inclusiv fabricile de baterii Varta. Varta făcuse bateriile celebrelor rachete V1 și V2, precursoarele rachetelor cosmice de după război. După mai puțin de 2 ani de la internare, în 1948, Günther este declarat de tribunal simpatizant nazist. Și doar atât. Eliberat și pus în toate drepturile, Günther are înțelepciunea să se retragă, lăsându-și cei 2 fii să conducă imperiul. Astfel, uzinele BMW, profitând de uriașele profituri ale familiei făcute în timpul războiului, cu prețul a 10.000 de vieți, vor continua să se dezvolte liniștite, ajungând astăzi emblema economiei Germaniei, o societate respectată.
În tot acest timp, familia Quandt nu s-a dezis de regimul nazist, dar nici nu apare în public și refuză orice fel de interviuri sau conferințe de presă. Cu siguranță că experiența câștigată după cele două tranziții cărora le-au supraviețuit le va asigura teren stabil pentru următoarea tranziție germană și nu-i va prinde pe picior greșit. Lacomi, dar discreți, profitând de faptul că tinerii germani ignoră cine sunt proprietarii bolizilor BMW. Membrii familiei Quandt sunt pregătiți să se înfrupte și din oportunitățile unei viitoare tranziții. Astăzi familia Quandt e condusă de nora lui Günther, care continuă să păstreze o discreție totală asupra afacerilor și scandalurilor familiei. Johanna a fost și rămâne cel mai mare sponsor al partidelor politice. Deși pion important în sprijinirea liderului bavarez Franz Josef Strauss, fondatorul CSU, aripa CDU în Bavaria, Johanna nu a ezitat să-i sprijine la fel de mult pe socialiști, iar cu 2 ani înaintea crizei petroliere a vândut guvernului din Cuveit pachetul de 10% deținut la concurentul Daimler-Benz, Mercedes. Angajații societăților deținute de Quandt au fost cu precădere evrei, victimele ale cruzimii naziste, și doar ei pot apărea în lumina reflectoarelor. La 70 de ani de la terminarea războiilor, memoria nu trebuie reîmprospătată. Deși cei doi fii ai lui Günther au avut multiple mariaje cu foarte mulți copii rezultați din ele, acțiunile grupului BMW sunt și astăzi în proporție de peste 45%, doar și numai în mâna membrilor familiei, care continuă să păstreze controlul total asupra tuturor afacerilor, spre deosebire de celelalte mari grupuri industriale germane, unde proprietatea s-a disipat și de cele mai multe ori a trecut chiar și granițele Germaniei. Familia Quandt rămâne și astăzi un model de lăcomie dusă la paroxism, lipsită de orice fel de umbră de morală sau de principii. În România comunistă, după marea industrializare ceaușistă din anii 70, datoriile acumulate și investițiile făcute fără cap l-au obligat pe Ceaușescu să accepte să lase din mână controlul total al rezervelor valutare. Fondul Monetar Internațional și băncile străine creditoare, nereușind să-și recupereze banii împrumutați lui Ceaușescu în perioada cacealmalei politice, în 1968, după ce a refuzat să intervină în Ceoslovacia și a criticat tancurile lui Brejnev, care au înnăbușit primăvara de la Praga, Ceaușescu a beneficiat de o imensă popularitate în vest, de care a profitat din plin, producând tehnologie de vârf pe banii împrumutați cu ușurință de vestici. În presa anilor 80, occidentalii au numit acțiunile lui Ceaușescu marea cacealma politică din blocul tratatului de la Varșovia și au instaurat la mijlocul anilor 70 un embargo bancar României. România nu mai putea să-și folosească conturile din străinătate și orice încasa era imediat confiscat de creditori. Giarul Pacepa îl sfătuiește atunci pe Ceaușescu să înființeze societăți cu capital mixt, unde oamenii securității, adică atât agenții din străinătate cât și structurile interne, să dețină controlul. Aceste societăți nu mai erau entități ale statului român, ci societăți occidentale private. Tot comerțul exterior era desfășurat prin ele, România putând încasa astfel valută pe ceea ce exporta fără a avea grija embargoului. Aceste societăți dețineau foarte multe conturi în Elveția și astfel banii lor puteau ajunge ușor înapoi în țară. Pacepa intuise ceva mai mult însă. Securitatea lui Gheorghiu Dej, construită pe modelul rusesc al NKVD-ului și condusă de Alexandru Drăghici, s-a bazat pe agenți racolați din mediul țărănesc și muncitoresc, fără școli și fără educație. Aceștia trebuiau să lupte cu dușmanul intern, intelectualitatea burgheză, nu aveau afinități cu Occidentul în anii 50-60. Pacepa înțelege că nu poate ieși la atac în Occident cu plugarii lui Drăghici și racolează tinerii steți de la ASE, cu dosare sănătoase, cei mai mulți fiind colegi cu propria eodraslă. Promoțiile 73-75 cuprind tinerii lupi ai structurilor financiaro-securiste create de Pacepa în anii 70.
viitorii stâlpi a economiei de tranziție. Crescent, Banca Română de Comerț Exterior, Metal Import-Export sau Tehnoforest Export au primit cadre tinere noi, racolate de pe băncile facultății, care aveau să ajute la păcălirea embargoului și care vor avea un rol activ în viața politico-financiară post-decembristă. Cei mai mulți dintre ei, Dan Voiculescu, Răzvan Temeșan, Dan Pascariu, Vlad Soare, Daniel Dăianu, Mișu Negrițoiu, Crețu sau Petroescu, au beneficiat de momentul 22 decembrie 1989, tocmai pentru că, în timp ce ceilalți români încercau să-și găsească noi speranțe și idealuri, ei puteau ușor să-și satisfacă lăcomia. Lumea avea alte probleme atunci decât banii societăților mixte aflați prin conturile elvețiene și care puteau fi accesați fără teama că Pleșiță sau alt cirac ceaușist ar fi băgat de seamă. Poporul sărbătorea pe străzi și în fața televizorului. Ei câinii de pază ai securității și ai banilor lui Ceaușescu erau mai disperați să-și salveze pielea decât să salveze banii României ascunși în acele filme private create de generalul Pacepa pentru a ocoli embargoul. Povestea cu banii lui Ceaușescu este o gogoriță aruncată poporului. Ceaușescu nu avea bani. El avea toată România. Banii existau, dar erau în acele societăți mixte și puteau fi accesați doar de câțiva agenți CIA, cu toții tineri școliți cândva de Pacepa. În ianuarie 1990, niciuna dintre aceste societăți nu mai avea niciun dolar în cont. Când primii ziariști au început să caute banii lui Ceaușescu, lupii tineri începeau să saliveze pavlovian la bunurile economiei socialiste. Erau capitalizați deja din acești bani și astfel începeau să guste actul 2 al tranziției. Să încercăm o analiză a destinelor acestor oportuniști după momentul decembrie 1989, de-a lungul tranziției și de-a lungul deselor schimbări de imagine în ochii românului. Din 1990 fiecare a acționat pe cont propriu, încercând însă să nu-l deranjeze pe celălalt. La fel ca Günther Quandt, nu s-au dezis de sistemul care i-a creat. Unii au fost mai discreți, alții și-au dorit putere, ba chiar putere absolută. Toți și-au satisfăcut însă din plin lăcomia. Dan Voiculescu a fost acuzat multă vreme că ar deține banii dictatorului Nicolae Ceaușescu. Acești bani nu au existat, nu existau conturi și bunuri în străinătate, așa cum s-a întâmplat în cazul lui Marcos, Peron sau în cazul șahului Iranului Mohamed Reza Pahlavi Amer. Securitatea avea însă firme de comerț exterior, firme mixte, unde oamenii securității puteau face operațiuni financiare. E bine de știut cum funcționează conturile cifrate din Elveția. Un cont cifrat are un număr atribuit de bancă și o parolă stabilită de client. La deschiderea contului, clientul este obligat să semneze o declarație în care precizează cine este beneficiarul economic al fondurilor depuse. Evident, nimeni nu a declarat la acele conturi că beneficiarul economic ar fi fost statul român. Nu se putea face asta. Deci toate conturile cifrate ale acestor societăți aveau din start beneficiari economici persoane fizice, adică agenți DIE, fostul SIE din vremea lui Ceaușescu. Din cauza foamei de valută a lui Ceaușescu, toate aceste conturi nu foloseau decât ca o trambulină pentru repatrierea banilor încasați din exporturile țării. Ele nu conțineau mari sume. Exporturile însă nu erau plătite de către occidentali decât după o perioadă de timp de la recepție, perioadă care ajungea până la 90 de zile, ca și astăzi. Asta presupune că după decembrie 89, în aceste conturi au mai intrat bani din plățile beneficiarilor occidentali. De fapt, doar acești bani au putut fi deturnați, profitând de haosul creat la Revoluție. Conturile cifrate sunt folosite doar pentru a ascunde plătitorul atunci când se efectuează un transfer din ele către un alt cont și pentru a ascunde beneficiarul atunci când sunt virați banii în acel cont. Concluzia e foarte simplă. Beneficiarii noștri externi cunoșteau numerele acestor conturi,
iar băncile cunoșteau beneficiarul economic. De asemenea, este foarte important de subliniat că dacă cineva ar cunoaște numărul de cont și parola, tot nu ar putea să efectueze niciun transfer. Banca știe cine poate efectua transferuri, există persoane autorizate să opereze și în arhivele băncilor elvețiene ele există cu identitatea lor reală. E drept că dacă o persoană deschide un cont cu un pașaport fals, lucru posibil pentru agenții securității care dispuneau de multiple identități, atunci e foarte greu de descoperit cine se află în spatele acelui act de identitate. Pe scurt, concluzia este că atât securitatea cât și băncile elvețiene știu bine ce s-a întâmplat cu fondurile societăților mixte de comerț exterior după decembrie 1989. Bazat pe delațiune continuă, sistemul de dinainte de 1989 nu permitea nimănui să dispară cu fondurile României, chiar dacă avea deseori ocazia să o facă. Fiecare agent era supravegheat de un alt agent, care la rândul lui era controlat de un alt agent și tot așa. Deci devorarea unei astfel de prăzi se făcea în haită, nu de unul singur. Marea calitate a lui Dan Voiculescu este că a știut să-și plătească regește colaboratorii și aliații începând din noaptea de 25 decembrie, când pericolul întoarcerii lui Ceaușescu era înlăturnat, fusese executat. Și până în ziua de azi, Voiculescu și-a ales colaboratorii după chipul și înfățișarea proprie, calitatea lor de bază trebuind să fie tupeul. Lasă-ți angajații să te contrazică având aroganță și tupeu, joacă în fața lor cartea umilinței și vei putea să-i manipulezi cu ușurință. Voiculescu este un adevărat maestru în a manipula și mângâia orgolii. Cel mai ușor se conduc proștii și orgolioșii. Niciun angajat de-a lui nu strălucește prin educație, cultură sau inteligență. Dar toți excelează la capitolul orgoliu, tupeu și infatuare. Nu l-am cunoscut personal pe Varan, dar am cunoscut foarte bine pe câțiva dintre cei mai importanți colaboratori ai săi. Varanu a mai înțeles un lucru esențial. Nu poți fura de la stat fără să-ți lași angajații să te fure. La fel ca Sorin Ovidiu Vântu, Voiculescu este convins, mai bine zis era convins, că poate cumpăra pe oricine. Filozofia lor e că fiecare persoană din România are un preț și greu e doar să identifici prețul corect. Trebuie să recunosc că nu se înșală în această privință. Am ajuns în România după 8 ani de absență în aprilie 1997. Primul meu contact cu tranziția și cu noul tip de societate ce se încropea pe malul Dâmboviței a fost chiar în prima seară, când am văzut emisiunea lui Marius Tucă, Milionarii de la miezul nopții. Recunosc că am fost impresionat de acea emisiune. În platou, Marius Tucă și Cristian Tudor Popescu încercau să dea de capăt încurcatelor ițe care duseseră la falimentul Bancorex, subiectul cel mai cald la acea vreme. Reușiseră să înțeleagă destul de multe lucruri și cei doi invitați, Grigore Maimuț și Ana Capeti, erau puși la zid cu multe argumente pertinente. Era începutul jurnalismului de investigație. CTP-ul era destul de bine pregătit și încă nu devenise atotștiutor, nici deținătorul adevărului absolut. Tucă era incisiv, dar decent. Una peste alta făceau emisiuni destul de interesante pentru o populație care habar nu avea de lumea financiară. Erau cei drept ajutați de actorii pieței financiare românești care proveneau tocmai dintre lupii tineri racolați de Pacepa și care nu erau încă familiarizați cu schemele financiare complicate. Șmecheliile erau banale, astfel încât până și Tucă și CTP-ul reușeau să le dea de capăt. Peste ani, destinul a făcut ca prima mea apariție televizată să aibă loc în 2004, exact la Marius Tucă Show, o emisiune în continuarea celebrei Milionarii de la miezul nopții. În 2004, BNR a liberalizat contul de capital, ceea ce le permitea românilor să deschidă conturi în afara țării,
să cumpere și să vândă asset-uri străinești, deci implicit să poată investi la orice bursă din străinătate, inclusiv pe Wall Street. Cum firma mea VBS Holding se ocupa cu astfel de investiții, am pregătit în timp momentul și exact în ziua în care legea intra în vigoare, am făcut o impresionantă lansare la Intercontinental. Cum la acea vreme nu îmi arogam calități de entertainer, lansarea a fost condusă de Lucian Mândruță de la ProTV și de Andrei Postelicu, un analist alungat de pe Wall Street, care însă reușea să impresioneze în pionieratul pieței de capital de la noi. Am invitat crema politicienilor și afaceriștilor vremii și am organizat chiar un concurs. La deschiderea bursei de la New York, fiecare invitat a primit din partea casei $3.000 și a putut să cumpere sau să vândă o acțiune listată pe Wall Street. După o săptămână, cel care a realizat cel mai mare câștig putea să retragă atât capitalul făcut cadou, cât și profitul realizat. Câștigătorul, surprinzător, nu a fost un personaj cunoscut, ci o ziaristă de la Radio România Actualități, care a investit cel mai inteligent în acțiuni Nokia. Pe vremea aia Nokia era un fel de Nvidia. Și care a plecat cu o sumă frumușică, vreo $7.000. Au fost primele tranzacții live făcute de români la Wall Street din România și toți erau impresionați de levierul de 1 la 10, acesta însemnând cam cum ai putea cumpăra de $30.000 când ai doar $3.000. Agenția de publicitate care mi-a organizat evenimentul mi-a sugerat ca după ce vom termina chermeza de la Intercontinental să mă duc într-un show televizat și să-mi prezint societatea, mai ales că era ceva nou, necunoscut pentru românul de rând, care se chinuia încă să investească în acțiunile de la BVB. Așa am ajuns la sugestia lor să fiu invitat la Marius Tucă Show. Invitat între ghilimele era un mod de a spune, pentru că invitația m-a costat $10.000 și mare a fost surpriza când am văzut că plata se face nu la Antena 1, ci în contul firmei de producție deținute de Tucă. A doua zi după emisiune am aflat și că prețul pentru a fi invitat nu era fix, ci depindea de puterea de cumpărare a invitatului. Al meu cred că a fost enorm, dar numele de Wall Street aducea și o anumită inflație, doar nu era să fie ca și prețul napoletanelor Joe. Prietenul Mircea Dinescu m-a făcut a doua zi cu ou și cu oțet, pentru că dacă i-aș fi spus, aș fi redus prețul la 2.000 și el s-ar fi ales cu jumătate din banii parandără de la Marius Tucă. Emisiunea a avut încă 2 invitați în afară de mine, pe Ilie Șerbănescu și pe Adrian Vasilescu de la BNR. Deși a costat cât un Cielo, cât o mașină nouă din vremea aia, trebuie să accept doar jumătate din timpul ei, pentru simplu fapt că în Irak mai murise un român și asta era o știre de breaking news. Nu vă închipuiți că emisiunile unde ești invitat contra cost sunt aranjate. Nu am știut întrebările și nici măcar nu mi-aș fi dorit. Faptul că plăteai îți dădea doar dreptul să ajungi în direct. Acolo te descurcai cum puteai. Faptul că nimic nu era aranjat cred că a ajutat foarte mult moderatorul să își spele conștiința după ce își ceruse bani ca să te invite. De fapt, ce aș putea să-i reproșez lui Tucă este că mi-a tăiat factură pe firma lui de producție. Deci, pentru el, era ca o publicitate mascată. Totuși, în timp, această tehnică empirică de a taxa invitații s-a dezvoltat și s-a rafinat, transformându-se în șantaj. Am plătit doar de 2 ori în viața mea invitațiile la TV, la Antena 1 și la TVR cu Chiriac și Burtea. La TVR se lucra cu cheșul la purtători, nu se complicau la vremea aceea să-și facă firme și să taie facturi. Emisiunea a avut un mare succes de audiență, ceea ce l-a determinat pe Tucă să mă felicite și apoi să încerce să mă reinvite, de data asta pe gratis. Am pus o singură condiție: dacă îmi returnați cei $10.000 de la emisiunea precedentă. Cum nu s-a acceptat condiția, eu nu am cedat, cu timpul a renunțat să mă mai invite. Al doilea voiculeștian cu care m-am intersectat a fost Bogdan Pascu.
El a lucrat cu soția mea la Citroen, la Tăricianu. Cum Pascu a fost prins cu mâța în sac, Tăricianu l-a dat afară. Pascu era tată de câteva luni și acum avea un salariu mai mare decât al soției. A profitat de legea vremii și a intrat el în concediu de maternitate în loc de nevasta, spre disperarea lui Tăricianu, care a trebuit să-l plătească încă o bună bucată de vreme. Pascu a plecat de la Citroen cu secretara lui Tăricianu, lăsându-și nevasta cu un copil de câteva luni în brațe și fără posibilitatea de a intra în concediu de maternitate. Odată plecat, a intrat în politică la Partidul Umanist, adică la Voiculescu. Și culmea ironiei a ajuns viceprim-ministru al guvernului Tăricianu. Soluția imorală nu a fost doar pentru Băsescu, ci și pentru Tăricianu, care trebuia să-și suporte fostul angajat oneros în dreapta lui la fiecare ședință de guvern. Ițele și compromisurile politicii românești vor crea de-a lungul timpului multiple situații penibile, ridicole și hilare. Povestea lui Pascu nu este decât lema teoremei care spune că în politică ajung doar acele persoane care nu se pricep la nimic.